După mai bine de 2 ani de la depunerea inițiativei legislative de către parlamentarii AUR, proiectul de lege pentru modificarea și completarea legii privind protecția și promovarea drepturilor persoanelor cu handicap a fost adoptat cu majoritate de voturi de Camera Deputaților, for decizional în cadrul acestui proiect. Astfel, persoanele cu handicap ireversibil nu se vor mai prezenta la evaluările periodice ale Comisiei de Specialitate, termenul certificatului fiind unul permanent. Pentru persoanele cu handicap, a căror afecțiune a generat deficiențe funcționale sau structural-anatomice într-un stadiu ireversibil și care nu pot urma programe de recuperare, Comisia de Evaluare este obligată să stabilească un termen permanent de valabilitate a certificatului, fără a fi necesară prezentarea acestora la reevaluările periodice, prevede proiectul de lege. Autoritățile publice responsabile cu elaborarea criteriilor de evaluare și încadrare în grad de handicap au obligația stabilirii afecțiunilor medicale care întrunesc acest caracter ireversibil, astfel încât acești oameni să nu mai fie târâți pe la comisiile de stabilire a gradului de handicap. Nerespectarea dispozițiilor prevăzute în proiectul de lege se sancționează cu amendă de la 30.000 la 100.000 de lei.